Bună ziua, bine v-am regăsit la un episod din Minecraft. Stai puțin. Bună ziua, bine v-am regăsit la un episod din Minecraft alături de verișoara mea, Ana. Zi ceva. Hei. Da, vorbim pe Viber. Așa. Aici am vrut să fac o lumânare. Intri și tu. Intri. Acum. Las pe pauză până o să intre verișoara mea. Intrat. A intrat. Așa. Unde ești? Unde ești? Sunt undeva în Balcani. Sunt în București. Unde ești? Caută-mă și tu, că nu e infinită mapa. Stai, uite-te, uite-te. Uite-mă în sus. Mă vezi? Da. Acesta este skin-ul meu. Coboară-mă jos. E skin-ul meu. În fine. Deci ce vrei să facem azi, Ana? Să facem un chest. E, pe plictisitor. Hai să facem o casă chic. Nu vrei? Te văd. Stai, dă-te. Am să te dai. Tu ți-o faci pe tata mea. Nu cam greu că trebuie să țin și camera. Că altfel aș fi făcut casa asta într-un minut, două. Ok, deci o să dau pe pauză și o să recontinui când termin casa. Ok, deci am terminat casa. Aceasta este a mea. Uitați-o. Iar puțin să o fac. Aici va fi balcon, dar... Și aceasta este a lui Ana. Ana cred că vrea să fac o masă. În fine, uitați-o. N-a terminat-o. Nu mai poate să vorbească pentru că doarme cineva la ea. Da. Stau și eu pe scaun, că am obosit. Ok, deci cam asta ar fi. Eu sunt Alex. Acest video a fost alături de Ana. Sper că v-a plăcut acest video. Nu uitați să dați un like și să vă abonați. Pa!